Alesia, te mănâncă, te mănâncă. N-are nicio treabă ea. Ea n-are nicio treabă, ia. Ia pune-l pe Alesie. Te mănâncă, te mănâncă. Te mănâncă, te mănâncă. Haide așa, haide așa, haide așa, haide așa, te-a luat, te-a luat. Ți-e frică, tataicule? Ți-e frică? Te papa? Te papă, tataicule? Pupă-l, Ali, pupă-l, hai pupă-l, pupă-l, uite că nu e nebun. Nu e nebun. Haide așa, te-a luat, te-a luat, te-a luat. Azi din fel. Abia târziu s-a speriat. Nu s-a speriat. Dacă era mai leșinat. Dacă era mai leșinat de plâns acum. Dacă era mai leșinat de plâns. Așa a căzut. Și a rămas capul ei între scaun. Da. Cercăneațul, da. Pune acum scaunul normal, tati, că iar îi cade în cap. Ia-l de acolo, de la bucătărie, că nu e locul lui acolo. Da, e aici. Bagă-l aici, Laura. Întins, mă, pune-l întins normal, tati, că cade pe ele. Pune-l întins normal, așa? Da, mai